aici? Ei bine, a avut foarte mare noroc. Acest motociclist a avut și mai mult noroc pentru că a scăpat cu viață după ce nu a observat trenul. Iar aici avem cel mai norocos ghinionist pe care l-am văzut vreodată, pentru că a reușit să supraviețuiască după ce a rămas blocat în această peșteră sub pământ. Aceștia au fost doar 3 dintre cei mai norocoși oameni la care reacționăm astăzi. De la adevărate miracole până la acest bărbat care a alunecat în cel mai nepotrivit moment. Nu, cade peretele din spate! A supraviețuit! Aproape a fost strivit ca în desene. Cineva se scaldă, iar când scoate capul din apă se întâmplă asta. Eu m-am speriat chiar dacă sunt în fața compunctatorului. Apa din jurul lui probabil e de culoare maro acum și nu de la vopseaua de pe corabie. Acest elefant se îndreaptă spre acești doi bărbați și ei nici măcar nu se mișcă. Ce i-au șoptit elefantului de s-a retras așa? El e de 50 de ori mai puternic. Biciclistul de aici merge liniștit și bum, un copac cade peste el. Copacul probabil stă acolo de 100 de ani, însă tocmai acum a decis că e momentul perfect să cadă. Se pare că viața e plină de lucruri care încearcă să ne omoare, pentru că polițistul de aici doar își făcea treaba când s-a întâmplat asta. Știu că el e responsabil să dirigeze traficul, dar meseria lui sigur nu e să dirigeze mașini care vin spre el cu viteză maximă. Așa cum nici meseria acestui schior nu este să se ferească de drone. Se pare că în timpul Cupei Mondiale de Schi din anul 2015, Marcel Hirscher a fost cât pe ce să fie lovit de o dronă TV care a căzut de sus. Și asta s-a întâmplat la doar câțiva centimetri în spatele lui. Înțelegeți? 10 kg care cad în cap de la 20 de metri înălțime. Asta e ca o piatră gigantică. După acest eveniment, dronele au fost interzise la cursele de schi. Eu sunt de acord cu această lege. El a fost norocos, însă momentele care urmează sunt și mai incredibile. Cum ar fi momentul în care un bărbat a câștigat din greșeală 273 de milioane de dolari la loterie. Sau când cineva a supraviețuit 3 zile într-o navă răsturnată la fundul oceanului. Uite, în acest video chiar am găsit cei mai norocoși oameni din lume. Așa că apasă pe butonul de like pentru efortul meu. Să știi că mi-a luat ceva timp. Aici avem cel mai norocos portar din lume alături de echipa sa. Și imediat veți înțelege de ce. Fiți atenți! Are loc șutul? Așa, mingea nu a trecut în poartă. Încă o lovitură! A treia lovitură! Uitați-vă cât de aproape iese și portarul a reușit să prindă mingea în ultima secundă! Îmi explică cineva de ce stau în poziția asta. Acest videoclip mi-a amintit despre un hobby de-al meu. Top 11 este un joc gratuit în care ești conducătorul propriului club de fotbal și lupți împotriva altor manageri de echipe din toată lumea. Iar jocul este disponibil pe toate platformele mobile și browserele web. Poți să creezi propria tactică, să semnezi jucători, chiar și să alegi cum sărbătoresc aceștia atunci când dau gol. Cu Top 11 poți controla tot ce-ți dorești. Alegi stadionul, emblema, uniforma și multe altele. Știu că mulți dintre voi iubiți acest joc, așa că vreau să vă anunț că tocmai s-a lansat Top 11 2026 cu o grămadă de lucruri speciale. Acest update aduce îmbunătățiri majore stadioanelor Top 11 și crește importanța fanilor, implicându-i direct în deciziile managerilor și câștigarea trofeelor. Asta nu e tot. Noul sezon include cadouri speciale din partea comunității, Fan Loyalty Competition, Fortress Unite Cup și multe alte evenimente spectaculoase și oferte speciale. Așa că dacă nu ai intrat în joc de mult timp, nu-ți fă griji, poți reveni cu vechiul tău club și vei primi recompense de bun venit, ca să devii din nou numărul 1. Top 11 a fost jucat de peste 260 de milioane de oameni, așa că ce mai aștept? Poți descărca chiar acum jocul de pe acest QR code sau de pe primul link din descriere. Iar acum să-ți arăt momentul în care un surfer s-a confruntat cu unul dintre cei mai mari prădători ai oceanului și a supraviețuit fără nicio scrietură. La o competiție care la fel a fost în anul 2015, acest surfer s-a confruntat cu o provocare pe care nu a mai avut-o niciodată, și anume un rechin alb adult. Vedeți și voi rechinul? Fiți foarte atenți, îl atacă. I-a plesnit una peste cap și gata, nu se mai vede. Cu toate astea a reușit să lovească rechinul și să nuate spre echipa de salvamari. Omul ăsta chiar și-a văzut moartea în față și a fugit de ea. Adică a notat, nu a fugit. Și totul s-a întâmplat în direct la TV. Deci el mi se pare o legendă. Și dacă tot vorbim de legende, trebuie să menționăm pe acest pilot profesionist de motociclete, pentru că mergea pe pistă cu 320 de km la oră când a căzut și a reușit asta. Alunecă de parcă ar fi pe gheață. Uitați-vă cât de mult durează asta și la sfârșit a aterizat în picioare. Vlad a alunecat vreo 60 de metri, iar apoi s-a ridicat în picioare de parcă nu s-ar fi întâmplat nimic. Bine că nu a călcat pe o parte în acel moment. Putea fi dureros. Iar acum imaginează-ți că o femeie și-a pierdut inelul de logodnă în timp ce prășea în grădină și l-a găsit peste 13 ani. Hai să vă explic. În anul 2004, Mary Graham făcea ceva treabă în grădina de la ferma familiei și într-un moment și-a dat seama că inelul ei de logodnă, făcut din aur și diamant, nu mai era pe deget. Ea nu putea să renunțe atât
de ușor, așa că l-a mai căutat încă câteva zile, însă oricum nu l-a găsit. Până la urmă ea s-a lăsat bătută și a acceptat că a pierdut inelul pentru totdeauna. Dar se pare că nu a fost așa, pentru că în anul 2017, adică peste 13 ani, nora ei săpa în aceeași grădină când a găsit ceva foarte special, în cel mai ciudat loc posibil. Cumva morcovul crescuse în jurul inelului. Chiar dacă are 84 de ani, se pare că nu le-a văzut pe toate. Sigur a fost uimită de acest fapt. Ei bine, măcar acum știe că e aur adevărat, pentru că a rezistat atâția ani printre noroi și vierbi. Care erau șansele? 1 la 1 milion. Dar dacă există cineva care știe ceva despre șansele de 1 la 1 milion, atunci este acest băiat. Iar numele lui e Don Calhoun. În anul 1993, echipa americană Bulls a organizat o campanie pentru fanii săi. Regulile erau simple: dacă nimerești în coș, câștigi $1 milion. Aceștia sunt o grămadă de bani. Dar șansele nu erau de partea nimănui, pentru că din cei 18.000 de oameni care erau prezenți la fiecare meci, era ales un singur spectator norocos care putea să arunce de la distanță mingea în coș pentru a câștiga milionul. Care sunt șansele de a nimeri coșul? Mai puțin de 1%. De ce spun asta? Pentru că din cei 20 de oameni care au fost aleși să încerce, toți au ratat. Bine, aproape toți, cu excepția unuia. Calculează, aruncă mingea și... a nimerit! A nimerit! Ați înțeles corect, este vorba despre acest băiat care a aruncat de la 24 de metri, a nimerit în coș și a pus mâna pe cecul de $1 milion. Genul ăsta de noroc e ca și cum ai câștigat la loterie. Și pe lângă asta avea doar 23 de ani atunci. Imaginați-vă că și-a cumpărat haine, mașini, case printr-o simplă aruncare la coș. Imediat continuăm, însă eu propun să batem un record de comentarii sub acest videoclip. Persoana care va lăsa cele mai multe comentarii va avea noroc maxim tot anul. Puteți să scrieți ce vreți acolo. Voi spune cine a fost câștigătorul în următorul videoclip. Apropo, fun fact, șansele de a câștiga la loterie sunt de 1 la 10 milioane. Da, știu, nu prea sună convingător să încerc, însă cineva totuși câștigă. Dacă vrei și tu să fii la fel de norocos, apasă pe butonul de like. Poate așa va veni norocul și la tine. Acest bărbat spune că nu a avut un loc de muncă de 15 ani, iar povestea lui e foarte interesantă pentru că a uitat biletul câștigător în magazin. Povestește aici că cumpăra biletele și se juca pe telefon în același timp, iar pentru că avea mâinile ocupate, a pus biletele pe teșghea și le-a uitat acolo. Biletele câștigătoare, însă în acel moment nimeni nu știa că sunt bilete foarte prețioase. Uitați-vă ce zice angajatul de acolo. Făcea curățenie, a văzut biletele, însă știa și cine era ultima persoană care a intrat în magazin, așa că le-a pus deoparte în siguranță lângă casa de marcat. Bilete la loterie care pur și simplu puteau să-i schimbe viața lui, să asigure viața copiilor, nepoților, strănepoților. Însă el pur și simplu i-a dat biletul înapoi cumpărătorului. Biletul acela putea să-l facă milionar, însă acum trebuie să lucreze în acest magazin pentru tot restul vieții lui. Chiar îmi pare foarte rău pentru el. Iar câștigătorul sper că i-a dat măcar o parte din acei bani în semn de recunoștință pentru ajutor. De ajutor a avut nevoie și această femeie, Sydney Thomas, pentru că această șoferiță nu doar că a rămas fără permis de conducere, era cât pe ce să rămână și fără viață. În anul 2024 ea conducea un camion de mare tonaj peste un pod, când dintr-o dată s-a întâmplat ceva foarte neașteptat. O mașină a intrat pe banda pe care mergea, provocând un accident care a împins camionul ei în afara podului cu viteza de 72 de km pe oră. În acel moment viața ei era la 1 milimetru de moarte, pentru că singurul lucru care o ținea pe loc era o bucată de pod care se prinsese de colțul camionului. Ea spune că după acest accident nu conta în ce parte întorcea volanul. Camionul mergea în ce direcție voia el. În acest caz camionul era și camion și șofer. Sydney a rămas blocată în interiorul camionului la 30 de metri deasupra râului și nu făcea nicio mișcare, sperând că dacă stă pe loc, camionul va rămâne înțepenit și el. Și chiar dacă camionul cădea în apă și cumva ar fi supraviețuit căderii, ea nu știa să înnoate, așa că oricum o pățea. Singura ei speranță era ca cineva să vină și să o scoată din camion. Și a așteptat, pentru că în următoarele 45 de minute a rămas nemișcată, până când a venit ajutorul. Dintr-o dată, un pompier a apărut suspendat în aer lângă geamul ei. Până în ziua de azi, ea jură că nu va mai conduce niciodată peste acest pod. Vă imaginați ce frică a tras? Dar spre deosebire de ea, există oameni care se pun de bunăvoie în așa fel de situații nebune. În anul 2012, parașutistul profesionist Richard Hendrickson a planificat cu foarte mare atenție un salt acrobatic de pe marginea acestei stânci din nordul Norvegiei. Cercetase locația, verificase echipamentul, totul părea perfect. Dar când a venit momentul să facă saltul, s-a întâmplat un dezastru. Mai exact, s-a întâmplat asta. Se pregătește și...
bara s-a rupt! Am mai văzut momentul ăsta, însă credeam că e dintr-un film ceva. Așa a ajuns să fie aruncat cu capul înainte de peste margine, de la 1200 de metri înălțime. Doamne ferește! Nu doar că a fost la câțiva centimetri să se lovească de stâng, dar a mai reușit și să deschidă parașuta cu doar câteva secunde înainte să fie prea târziu. Cât despre Richard, v-ați fi gândit că a tras o sperietură zdravănă, nu? Păi nu, s-a întors la parașutism peste doar 2 săptămâni. Dacă asta nu e curaj, atunci nu știu ce e. În continuare avem un caz unde acest schior cade de la mare înălțime. El tocmai a supraviețuit unei căzături uriașe de la 45 de metri, fără niciun fel de parașută. Dar uitați-vă ce stâncă e în spatele lui. Thank you. Iar primul lucru pe care îl spune e thank you. Eu doar îmi lovesc degetul mic de la picior și strig de durere. Ei bine, nu toți sunt la fel de norocoși, pentru că Erin, fata de aici, a trecut în doar câteva secunde de la amatoare de adrenalină la supraviețuitoare. În anul 2012 ea era în vacanță în Zambia, unde se afla la 110 metri deasupra acestui râu, gata să facă un salt de pe pod, fiind legată doar cu o funie. 14 persoane deja făcuseră saltul înaintea ei, dar când i-a venit rândul ei, soarta a fost foarte diferită. Așa sare plină de entuziasm. Doar uitați-vă cât de mult este până jos. Însă funia se rupe și ea cade în râu de la înălțimea asta. A spus că atunci când a căzut în apă a fost ca într-o mașină de spălat. Nu putea să înțeleagă în ce direcție era în sus și în ce direcție în jos, deși a căzut de la înălțimea unui bloc de 30 de etaje în apa în care locuiesc crocodili. Da, crocodili adevărat. Ea a scăpat cu viață doar cu umărul rupt și câteva vânătăi pe spate. Eu pur și simplu nu pot să cred. Și nu pot să-l cred nici pe Melvin Robert, pentru că omul ăsta a fost lovit de fulger de mai multe ori decât oricine altcineva de pe planetă. Și dacă asta nu e destul de șocant, omul ăsta a reușit să se ridice în picioare și să meargă de parcă nimic nu s-ar fi întâmplat de fiecare dată. Din câte spune el, de-a lungul anilor a fost lovit de fulger de 12 ori. Și chiar dacă pare o minciună, Melvin are rapoarte medicale și răni pe corp care confirmă totul, verificate de doctori cu experiență. Dacă îi se strică acoperișul în timpul unei ploi, nu îi recomand să urce să repare. Următorul este acest soldat care era în locul nepotrivit la timpul nepotrivit și din cauza asta a primit un glonț în cap. Cine a împușcat sigur e profesionist, pentru că a nimerit exact unde trebuie. Din fericire, soldatul purta cască și a scăpat doar cu un țâuit în urechi. Însă următorul om despre care vorbim probabil o duce mult prea bine, pentru că acest băiat tocmai și-a făcut praf Lamborghini-ul cu doar câteva momente înainte ca acest videoclip să fie filmat. Și a mai fost surprins făcând glume la telefon. Pe scurt, conducea pe autostradă cu viteza de 150 de km pe oră, când a pierdut controlul și mașina a zburat direct de pe drum într-un copac. Care e rezultatul? Mașina lui pur și simplu s-a rupt în două. Dar partea nebună e că după ce a ieșit intact din mașină, s-a uitat în jur și a văzut că mașina lui dintr-una a devenit deja două. Iar când ambulanța a ajuns la fața locului, s-au găsit vorbind la telefon cu compania de asigurări. Așa că singurii care au avut de suferit aici sunt mașina și desigur compania de asigurări, pentru că trebuie să plătească totul. Omul ăsta e norocos de tot, însă următorul e pur și simplu blestemat, pentru că a pierdut ceva mai rău decât mașina. El a pierdut libertatea. Și dacă n-ar fi fost doar un gram de noroc, acest băiat ar fi ajuns pe nedrept la închisoare pe viață. În anul 2003, Juan Catalan, acest băiat de 24 de ani, a fost condamnat pe nedrept pentru moartea unei tinere, deși avea proba că nu el a făcut crimă, susținând că se afla la un meci cu fiica lui în seara crimei. Poliția nu îl credea, chiar dacă avea și bilete drept dovadă. A fost condamnat la închisoare pe viață fără nicio speranță de eliberare. După cum spunea poliția, el era vinovat, iar în următoarele 6 luni și-a petrecut viața în închisoare. Însă avocatul lui nu era gata să renunțe. El a analizat cu atenție ore întregi de filmări de la acest meci, în speranța că îl va găsi pe Juan în mulțime, pentru ca să dovedească că el într-adevăr era acolo. Deși nu a reușit nimic în privința asta, el a descoperit ceva ce avea să schimbe totul. Din pură întâmplare, comediantul Larry David filma în acea seară un episod din show-ul său. Și coincidența și mai mare, dintre cele 58.000 de locuri de pe stadion, filmările se petreceau exact lângă locul unde stătea Juan cu fiica sa. Și pe una dintre casete, așa era înainte, se filma pe casete, pe una din casete Juan a apărut chiar în cadru. Și asta l-a scos din închisoare. Dintre zecile de mii de persoane care erau prezente la acel meci, Juan era chiar acolo, la doar câțiva pași de Larry David, care urca scările. Asta dovedea clar că biletele lui sunt reale și el nu putea fi criminalul. Așa că 5 zile mai târziu,
judecătorul a respins cazul și a anulat toate acuzațiile împotriva lui. În cele din urmă, adevăratul criminal a fost găsit, iar Juan a primit despăgubiri în valoare de $320.000 pentru că a stat închis în închisoare pe nedrept timp de jumătate de an. $320.000 pentru ca să stai închis cu cei mai mari criminali timp de jumătate de an? Eu nu aș accepta asta. Scrieți în comentarii părerea voastră. Apropo, se pare că doar 32% din cei care se uită la videoclipurile mele sunt abonați. Așa că ce mai aștepți? Abonează-te și așa vei intra în clubul celor cu noroc maxim. Mulțumesc! Însă unele povești de viață depășesc orice limită. De exemplu, există un bărbat care a supraviețuit 3 zile într-o navă răsturnată la fundul oceanului. Da, acesta este Harrison O'Kene și e cel mai norocos om care a trăit vreodată. Norocos după ce a avut ghinion, pentru că în anul 2013 O'Kene lucra bucătar pe această corabie, numită Jascon 4, când dintr-o dată un val uriaș a lovit nava și a răsturnat-o, după care s-a scufundat la 30 de metri în apele înghețate ale Oceanului Atlantic. După ce s-a chinuit să deschidă o ușă blocată, în timp ce apa inunda nava, Harrison a rămas blocat în cele din urmă într-o bulă de aer cu înălțime de 1,5 m, în întuneric complet, iar acolo a stat 3 zile. Avea acolo puțină mâncare și din ce în ce mai puțin oxigen. A spus într-un interviu că se gândea doar la familia lui și la faptul că nu-i va mai vedea niciodată. El știa că urmează să moară, însă din fericire asta nu a fost tot, pentru că după 62 de ore în care nu a putut să facă absolut nimic, a reușit să atragă atenția scafandrilor care au venit să verifice corabia. Ei l-au observat și i-au salvat viața în cele din urmă. Deși niciunul din ceilalți 11 membri ai echipajului nu a reușit să supraviețuiască acestei tragedii, se pare că Harrison a reușit. Mie nici nu-mi vine să cred că s-a întâmplat asta. Apropo, dacă încă nu ai făcut-o, scanează acest QR code sau intră pe linkul din descriere pentru a descărca jocul Top 11. Sunt sigur că îți va plăcea. Iar dacă ți-a plăcut acest videoclip, sunt sigur că îți va plăcea și următorul. Eu pot așa, așa, așa și așa, eu pot